what I'm going to talk to you about is it's about consciousness, the way that reality is formed, and the nature of consciousness also, because it seems to me that there is a question here that is quite fundamental. Because when we talk about consciousness, and sorry. Don't worry. Shall we? Yeah. Do you want to say something? I think I lost all my thoughts, but I would like to talk to you about consciousness, please. No, În român, da, mă scuzați și pe mine. Așa, aș vrea să vă vorbesc despre conștiință. Conștiință. Fiți atenți că pândește. Conștiință. tot am vorbit despre asta. Păi ce faci? Toată lumea vorbește tot despre conștiință. Nu se învață, domnule. Măcar acum s-o văzut. So, and what I want to talk about with relation to consciousness is quite a fundamental question. Și ce aș vrea să vă vorbesc în relație cu conștiința? Conștiința este un concept fundamental. And this fundamental question is how it is that we are conscious. Și această întrebare fundamentală este cum de este că suntem conștienți. Okay, so obviously in the last decades we have had substantial advances in neuroscience. Desigur, în ultimele decenii am avut avansuri substanțiale în neuroștiință. And especially in how we explain the processes of consciousness. În mod excepțional, cum explicăm procesul conștiinței. So, for example, if we look at the way that the brain is structured, there are the deeper brain areas with. Sorry. De exemplu, dacă ne uităm la felul în care creierul nostru este structurat, sunt there are deeper brain areas, părțile mai adânci ale creierului, which in popular parlance we call the reptile and the mammalian brain. Care în popularitate le numim creierul reptilian și creierul Mammal. Mamiferic. Da. And where we have the cerebrum, which is said to be responsible for the processes, the conscious processes. Cerebelul nostru, care se spune că e cel care e responsabil de procesul de conștiință. So the interesting thing is that we're more and more able to explain how these processes function. Ce este mai interesant este că suntem din ce în ce mai capabili să explicăm cum aceste procese funcționează. However, we are not able to explain at all how we are conscious of these processes. Dar nu putem explica în totalitate cum suntem conștienți de aceste procese. Not at all. Chiar deloc. So this is a question that I want to address now. Aceasta este o întrebare pe care vreau să vă adresez acum. So, if we look at the different areas of the cerebrum, dacă ne uităm la locurile diferite din cerebel, the cerebrum, we see that, for example, we have the thalamus that
that receives sensory information. Vedem că, de exemplu, avem hipotalamusul care The thalamus, not the hypothalamus. thalamus, care primește sensory information, Yes. informații senzoriale, And which distributes them and sends them out to other areas. care le distribuie și le împrăște către alte locuri. So that some of this data needs to be responded to in a conscious way, Astfel încât multe dintre aceste senzații trebuie distribuite într-o stare de conștiință, and others will be dealt with in ways that we never become conscious of. iar altele vor fi luate în seamă prin moduri de care nu vom fi niciodată conștienți. So, but how are we conscious? This question remains. Dar cum suntem conștienți? Această întrebare rămâne. The first thing, the easier thing we can talk about is why it's a good idea to be conscious. Cel mai ușor lucru despre care putem să vorbim este de ce este necesar să fim conștienți. In a seen from a biological perspective. Dintr-o perspectivă biologică. So there are some processes where it's not practical to be conscious. Sunt anumite procese în care nu este practic să fim conștienți. For example, you eat something, your blood sugar rises, De exemplu, mănânci ceva, îți crește glicemia. Sure. And so if you are not a type 1 diabetic, Dacă nu ești un diabetic de tipul 1, your body will calculate the dose of insulin necessary corpul tău va calcula doza necesară de insulină and will release it into the bloodstream. și îl va elibera în sânge. O va elibera în sânge. It would be very practical to have to make these decisions every time you eat something. Ar fi foarte practic să iei aceste decizii de fiecare dată când But- trebuie să mănânci ceva. Very, very impractical. Foarte lipsit de practică. And we know this because type 1 diabetics have to make these decisions, Și știm asta pentru că diabeticii de tipul 1 trebuie să facă aceste decizii. and take the insulin, Și să ia insulină. and those are very imprecise calculations and usually result in fluctuating blood sugars. Iar aceste calcule sunt destul de imprecise și riscă să aibă fluctuații în creșterea glicemiei. So this is just one example of the physical processes that we don't have to deal with consciously. Acesta este doar un exemplu pentru procesele fizice cu care nu trebuie să le punem în practic conștient. However, there are other things where consciousness is very useful. Dar sunt și multe alte exemple în care conștiința este foarte importantă. For example, let's say that you're in a restaurant and the waiter is rude to you. Să spunem că ești într-un restaurant și chelnerul este răutăcios cu dumneavoastră. Maybe you feel, maybe your first impulse is to shout at him Poate primul impuls este de a țipa la el or even hit him in the face. sau chiar să îl lovești. However, and therefore it is very practical that there is a delay where you're able to make a conscious decision. Așadar, este foarte practic să fie un timp în care să poți face o decizie conștientă. So that you don't get thrown out of the restaurant or end up in jail. Ca să nu fii dat afară din restaurant sau să ajungi la închisoare. So, Așadar, talking about
the reasons for consciousness in this way, Așadar, vorbim despre motivele conștiinței în acest fel. Presupposes a teleological approach to biology. Presupune o perspectivă teleologică către biologie. And that means that it's an approach that looks at functionality Și asta înseamnă că este o abordare care se uită la funcționalitate and at the purpose for having certain biological attributes. și la motivul pentru care avem anumite atribute biologice. This is something that science has traditionally been quite uncomfortable with. Acesta este ceva ce știința este tradițional inconfortabilă. Nu este confortabilă cu aceasta. So the Stanford Encyclopedia of Philosophy states that Enciclopedia de la Stanford de filosofie spune că that the reasons why teleological notions are controversial in biology. Motivul pentru care Teleological. răspunsurile teleologice sunt controversiale în biologie. Okay, there are four listed, but there is one essence of all of them. So we don't have to go through all four. Sunt 4 exemple, dar unul este important, nu o să trecem prin toate cele 4. I mean, they all have the same essence. Toate au aceeași esență. So that all these objections are kind of objections against consciousness, the importance of consciousness. Toate aceste obiecții au ceva There are împotriva. objections to the importance of consciousness. Toate aceste obiective au ceva împotriva importanței conștiinței. Conștiinței. Because within a traditional scientific paradigm, Pentru că în paradigma tradițională de știință, it is practical to explain things in a mechanistic way. este practic să explicăm lucrurile într-un ca un mecanism. Okay, so the problem is that if we look at functionality, Problema este că dacă privim funcționalitatea, we might say, well, who decided this functionality putem spune cine a decis această funcționalitate and who planned it. și cine a plănuit-o. Okay, so within biology there is a way of countering this argument. În biologie există un fel de a contraria acest argument And that is Darwin's evolutionary approach, și acesta este evoluția darwinistă, by which things happen, and then the organisms that survive are the ones that continue to reproduce. prin care organismele care supraviețuiesc sunt acelea care continuă să se reproducă. And in that way, the functionalities that they develop are the ones that survive. Și în acest fel, funcționalitățile pe care le deprimă sunt cele care vor continua să supraviețuiască. This is a valid response to teleology. Acesta este un răspuns valid în fața teleologiei. Yeah. However, if you go all the way to the fundamentals, Dar dacă mergem până la capăt cu fundamentele, there is no evolutionary answer to why there is
anything, why there is something instead of nothing. Nu există niciun răspuns evoluționar că de ce există ceva în locul a nimic. Because if there was nothing, then nothing could evolve. Pentru că dacă nu ar fi fost nimic, nimic nu ar fi putut evolua. And so Heidegger calls this the fundamental problem of metaphysics. Așa că Heidegger numește acesta principiul fundamental al metafizicii. So that means that we're not in the realm of science anymore, we're in the realm of metaphysics. Așa că nu mai suntem în realul științei, suntem în realul metafizicii. So let's move on from science at this point. Să trecem mai departe de la știință. I want to now briefly look at two different perspectives. Aș vrea să fac un scurt rezumat din două perspective. The first one is that of Buddhism. Unul este cel al budismului. Okay, so Buddhism has an explanation of consciousness Budismul are o explicație pentru conștiință and of reality, și despre realitate. and probably the deepest way you can understand this is through experience. Probabil cel mai profund mod prin care puteți înțelege asta este prin experiență. And the way that I did that was going to several 10-day Vipassana meditation retreats. Și felul în care am făcut eu asta este prin 10 zile la O retragere de pasare. o retragere budistă. Vipassana. Vipassana. Yeah, mai multe. And so several of those retreats, it's interesting because the way that the retreats are set up Ce este interesant cu felul în care aceste retrageri sunt aranjate has a direct relationship with what I have just talked about the sensory information, consciousness, and the motoric response to the sensory information. au o relație directă cu senzorii de informație și cu relațiile de conștiință Yes, and the motoric response. și răspunsul motoric. And that is that in these retreats there is the sensory data is reduced as much as possible. În aceste retrageri, datele senzoriale sunt reduse cât mai mult posibil. You don't have access to phones, anything electronic, or even books. Nu ai acces la telefoane, la nimic electronic, nici chiar la cărți. You're not allowed to speak, Nu ai voie să vorbești and so you don't hear people speaking around you either. și nici nu-i auzi pe alții vorbind în jurul tău. You meditate for approximately 10 hours a day. Meditezi pentru aproximativ 10 ore pe zi And the principle of this meditation is that you stay silent și principiul acestei meditații este să rămâi în liniște and you observe the sensory data that you get from your body. și să observi datele senzoriale pe care le iei de la corpul tău. And you do not react. You do not allow the automatic motoric reactions to happen. Și nu reacționezi, nu lași reacțiile automate motorice să se întâmple. For example, your skin starts to itch, De exemplu, pielea începe să te irite and you don't scratch it. și nu o scapi. You observe the sensation. Observi senzația. And it's interesting to see how that sensation
keeps changing until it passes away. Și este interesant cum acea senzație se tot schimbă până când trece de tot. And this means that consciousness expands. Și aceasta înseamnă că conștiința se extinde. And the automatic or instinctual motor response is reduced. Și instinctul automatic este redus. Răspunsul automatic este redus. So you start to become conscious of your own processes. Devii conștient de propriile tale procese. And that means also that in your daily life after the retreat, Și asta înseamnă că în viața ta de zi cu zi după această retragere, you can become more conscious of your individual actions. poți să devii mult mai conștient de acțiunile tale individuale. So in our example with the restaurant and the route waiter, Deci, în exemplul nostru cu restaurantul și cu chelnerul răutăcios, you not perhaps, for example, you not only avoid hitting him in the face or shouting at him, probabil că vei evita să îl lovești sau să țipi la el, but you will also be able to respond to him in a positive way that doesn't create extra negativity. dar probabil vei fi capabil să-i răspunzi într-un fel pozitiv care nu va crea nimic negativ. And the Buddhist idea is that as you do things and avoid the automatic reactions, you start to release and let go of something that in Buddhism is called the samkara. Ideea budistă este că în felul în care eviți aceste reacții negative, ajungi să atingi ceva ce budiștii numesc samkara. Yes, samkara, or the shankara, which are a kind of stored reactions to sensory data, a kind of conditioning. Un fel de condiționare pentru data senzorială. And once you start to let go of your conditioning, you also start to open up for new things in your life, different patterns. Când începi să dai drumul acestei condiționări, începi să devii deschis pentru paterne diferite în viața ta. So, what can this tell us about the nature of consciousness? Ce ne poate spune asta despre natura conștiinței? It can tell us that if you stay true to the perceptive identity, the identity which observes, Dacă stai în această identitate care observă și rămâi fidel, you start to let go of your the things that keep you in strict patterns in this world. începi să dai drumul acelor lucruri care te țin conectat la această lume. And that means that consciousness becomes universal. Și asta înseamnă că conștiința devine universală. Okay, and so I have 5 minutes left, so I'm going to briefly draw a conclusion that also has to do with artificial intelligence. Mai am 5 minute, așa că o să fac un scurt rezumat a ceea ce vreau să spun și are puțin legătură cu inteligența artificială. Because when you let go of your limitation in the Buddhist practice and move towards enlightenment, Atunci când îți dai drumul limitărilor tale și în tehnica budistă și te duci către iluminare,
consciousness becomes unmanifest. Conștiința devine nemanifestată. And this is something that an unmanifest consciousness is, is useless for solving real world issues. O conștiință nemanifestată nu este folositoare în a rezolva problemele de zi cu zi. When we are talking about the intelligence of machines that have a specific functionality. În ceea ce privește inteligența mașinilor ce au like robots. like robots and AI That have a specific functionality. care au o funcționalitate specifică. Okay. The old idea about artificial intelligence Ideea vechită a inteligenței artificiale was that you would create machines that would see reality and then make decisions about how to act. e că vom crea roboți care vor vedea realitatea și vor lua decizii în cum să procedeze. In other words, a kind of a disembodied intelligence. În alte cuvinte, un fel de inteligență necorporală. But what they discovered was that this is impossible because it's not that easy to see reality. Dar ce au descoperit este că este imposibil să vezi realitatea. It's not so easy. Nu isn't este it? atât de ușor să vezi realitatea. Because reality is in fact does not consist of objects, Pentru că realitatea nu este constituită din obiecte, but of functions. dar din funcții. And therefore, you need to have a body in order to be conscious. Așadar, ai nevoie de un corp pentru a fi conștient. Because only if you have a body do you have functionality. Pentru că doar atunci când ai un corp, ai și o funcție. That's why the first real steps towards functional AI took place in the 90s. Așa că primii pași pentru o inteligență artificială funcțională a avut loc în anii 90. When it was understood that you need to construct consciousness from the bottom up. Când s-a înțeles că trebuie să construiești conștiința de jos în sus. Conștiința de jos în sus. So little robots were created that could do simple things. Așa că mici roboți au fost construiți pentru a face lucruri simple. One example is a robot who simply would just run away from light. Un exemplu este un roboțel care pur și simplu fugea de lumină. And by doing that, it begins to follow again this evolutionary process that we talked about. Și făcând asta a început să urmărească acest proces evoluționar despre care vorbeam. And consciousness is beginning to be created from the bottom up, just like we can presume that it has been biologically, or it was biologically. Și conștiința este programată de jos în sus, așa cum putem presupune că a fost programată biologic. Okay. There are some points in this about how in some so-called primitive religions objects are constructed that in a way are infused with consciousness. În anumite religii primitive, anumite obiecte sunt infuzate cu conștiință. And my point would be that in order to understand consciousness, we have to unite the disciplines not only of science but also of other areas such as these primitive religions and Buddhism. Și aș vrea să punctez că în măsura în care vrem să înțelegem conștiința, trebuie să îmbinăm știința și cu aceste religii primitive. And Buddhism, yeah. Concluzii. Yeah,
That's my conclusion. Așa, asta este concluzia mea. Thank you very much. Vă mulțumesc. Thank you so much. Urmează domnul Iulian Negulescu. Mulțumesc frumos. Nu știu dacă